vale, hai di picurari di diazali more pichelea. Hai la piche stimerito, hai disda un giorni tine si tu more pichelea. La este a noastră clive, hai din origioni cum voi meni more da dolea. Ești joiții sunt prea oațe, hai de tronăoare la tu față more da dolea. Pichiți Giorgia care hai din oiari nică preari more pichelea. Oi lișcă ipsusire, hai din atal Giorgia zile psieri more da dolea. Stai cu naiare, o pareați inimă-i fiate, esti di soi maiare. Din punct de vedere al creației, al cantității enorme și al prezenței extraordinare în mijlocul cetății, cum a fost tatăl lui, Ari Murnu, ilustrator a peste 100 de cărți, prezență 25 de ani, continuă în paginile mai multor reviste, deci Dimineața, Adevărul, Furnica, Ghimpele, Facla, sunt o mulțime de hebdomadare, deci de săptămânale, care erau, cum erau la un moment dat
Reforma, în anii 1906-1907, integral ilustrate de Adi Murnu. Adi și-a sacrificat o bună parte din vocația lui de pictor, pentru că era fără îndoială un pictor, acestui exercițiu zilnic al ilustrației de revistă, al caricaturii, pentru că practic caricatură este ceea ce făcea, pentru a câștiga traiul zilnic al tinerei familii. Ei, dacă ne aflăm astăzi împreună, este și pentru a lua act de acest prim volum pe care Asociația Culturală a Românilor l-a editat într-o acțiunea ei culturală de restituire a valorilor etice, a valorilor morale, dar a valorilor spirituale a românilor. Și Adi Murnu, ca și fiul său, Ion Lucian Murnu, au constituit valori culturale, dar și valori morale. Este absolut important de remarcat faptul că activitatea de caricaturist a lui Adi Murnu, o veți vedea și din acest volum, care în fond ilustrează ceea ce s-a păstrat în Casa Murnu și ceea ce a fost publicat, ceea ce a apărut în diversele reviste, sigur, spicuiri, pentru că volumul este mare. Adi Murnu însuși spune că că îi aparțin peste 8.000 de desene. Alți cercetători spun mai târziu, probabil numărându-le din cotidianele vremii, că ar fi în jur de 30.000 de desene. Și una și alta dintre cifre sunt copleșitoare. Și putem înțelege frustrarea pe care a trăit-o întotdeauna Adi, că nu a avut timp suficient pentru pictură. El a studiat la Viena, a studiat puțin la Budapesta, dar a studiat în primul rând la München. La Viena doar în pinacoteci, la Budapesta în pinacoteci și alături de Baș, de unul dintre marii graficieni și autori de afișe maghiari de la începutul secolului 20, iar la München, alături de Karl Marx și Ludwig Herderich, după ce trecuse un an prin Academia Particulară a lui Azve și Holosi, a studiat foarte adânc desenul și apoi pictura. Și-ar fi dorit să continue și el studiile asemenea colegilor lui de studii, Iser și Rato și Steliadi, toți prezenți la München în vremea în care studia și Adi Murnu, la Paris. Dar familia nu l-a susținut. Familia, care era o familie de remarcabili intelectuali, tatălui, preotul Ioan Murnu, era autor al unui foarte interesant dicționar francez-român, a român-francez, nu vedea în profesiunea de artist vocația care exista de fapt și nu vedea un lucru serios, un viitor serios pentru fiul său, așa încât în tinerețe chiar nu l-a sprijinit. El a fost un tânăr care a trăit din artă foarte, foarte curând. Imediat ce a ieșit de la Iași, din 1904, rămâne fără niciun sprijin material și trăiește din ilustrația de ziar și de revistă. De aceea este foarte important gestul pe care Asociația Culturală a Română l-a făcut editând acest
mic album cu desenele lui Ari Mornu. Ele se află la cabinetul de stampe al Academiei o parte, la Muzeul Național de Artă altă parte, vorbim de desene originale, la Biblioteca Națională, la cabinetul de stampe, alte desene au fost depuse de-a lungul vremii de familie, tocmai pentru a intra și la Muzeul Național de Istorie, sunt caricaturi și cele politice, desenele de la cărțile poștale, și la Muzeul de Istorie a orașului București, desenele care au ilustrat Bucureștiul de altădată, o evocare în desen a istoriei bucureștene, mai ales de la sfârșitul veacului al XIX-lea, a mediilor literare, a vieții sociale în diversitatea ei. Totul era cu mult nerv ilustrat de Ari Mornu, dar nu numai cu nervul desenatorului, ci și cu hazul omului de spirit. Ari Mornu era prieten cu Coșbuc, prieten cu Caragiale, era un om cu un umor foarte sănătos și care știa să își folosească acest umor, dar era un umor nerăutăcios. Tot ceea ce și caricatura lui, el caricaturizează, de exemplu, intens personajele din Casa Regală, de fapt, relația între rege și parlament, relația între rege și guvern, fără ca vreodată regii să se fi simțit lezați, pentru că nu era o caricatură răutăcioasă la adresa persoanei și era într-un fel antipodul tipului de caricatură practicat de Iser, care l-a făcut pe Iser într-un fel nesuferit și colegilor de vreme, deși desenul lui Iser, modernist, este fără îndoială un pas înainte pe calea modernității. Dar la ce folosește modernitatea în artele plastice? Nu la mare lucru. În artele plastice, ca în toate artele, folosește adevărul. Folosește felul în care artistul se apropie, face vizibil cu maximum de economie și cu maximum de veridicitate adevărul său propriu, adevărul viziunii sale asupra lumii. Ori, cum viziunea lui Ari Mornu era una de tip clasic, era una a veacului al XIX-lea, adevărul ei este comunicat cu maximum de eficiență. El a fost un perfect contemporan, dar în viziunea plastică a secolului care l-a format. Și Herterich și Asper erau oameni formați către 1850. Ari nu putea fi altfel. Cel care rupe cu totul aceste zăgazuri ale veacului al XIX-lea, dar le înnoadă cu cele ale antichității, este fiul său, Ion Lucian Mornu, și îi veți vedea un inuce, aș putea spune, o prezentare a plasticii lui Ion Lucian Mornu în spațiul palimpsest. Veți vedea cum Ion Lucian este artistul unei alte lumi, a unei lumi mai bune, pure, a purității, a unei lumi pe care nu o vom întâlni probabil decât în spiritul nostru cu toții, dar în care ne vom simți eliberați, salvați, înfrățiți la Catedra de Sculptură a
Institutului de Arte Plastice Nicolae Vicorescu, cum s-a numit el în momentul în care Silvia Radu intra acolo, Școala de Bele Arte, cum se numea pe vremea, în care a intrat Ion Lucian Murnu și ca student și ca asistent al lui Oscar Han în 1946. O invit pe doamna Silvia Radu, așadar, eminent sculptor, dar și pictor ca și profesorul ei, și veți avea ocazia să o vedeți ca sculptor și pictor și la Mogoșoaia, începând din luna mai până la sfârșitul lunii iunie, și mă bucur foarte mult să vă anunț încă de acum această întâlnire cu totul extraordinară cu un maestru al artei contemporane. Mă invit să vă vorbesc despre profesorul ei, Ion Lucian Murnu. Ce chip frumos ne-ați lăsat nouă, elevilor dumneavoastră, domnule profesor Ion Lucian Murnu. Sunt foarte emoționat. Nobil, luminos, încărcat de istorie, neîntinat de nimic, neatins măcar de ceva ce ar fi putut să-i întunece în strălucirea imperturbabilă. Reușea să trăiască în cealaltă lume. Vedeți cum mă gândesc că eu am să știu ce vorbim. Reușea să trăiască în cealaltă lume, nu în cea în care ne îmbrânceam cu toții din toate părțile, încercând să ne fure sufletul. Lumea purității, a echilibrului, a lucidității, a gândirii înalte, a muzicalității inegalabile, întâlnite în tot ce este străbătut de Duhul adevărului lui Dumnezeu. Aceasta era și este lumea în care sălășluia domnul profesor Ion Lucian Murnu, al cărui chip îl am clar de tot în minte, datorită împietririi ce-i nemurea trăsăturile dramatice. Natura sa total străină de tot ceea ce era obligat să înlăture din calea sa în fiecare clipă, refuza orice pătrundere în sinele său a atingerii vulgarității, răutății, prostiei, inepției totale a unui sistem bazat pe minciună, izgonirea lui Dumnezeu, abuz și lipsă totală a oricărui contact cu ce e bun în lume, regimul comunist, ce a explodat în mijlocul României creștine, din dorința unor străini sau înstrăinați de neam ce nu și-a dorit niciodată o asemenea monstruositate. Profesorul nostru, crescut în frumusețea unor idealuri eroice, la care visau la întregirea neamului nostru românesc, nu putea nici să privească în afara sa pentru a vedea ce se petrece. L-a împietrit acest vânt rău ce a năvălit peste România noastră curată, încercând să măture totul în cale, dar nu a reușit. Avea o vorbă, domnul profesor. Eu sunt ca marmura, spunea întotdeauna. Acum găsesc explicația acestor cuvinte. El a împietrit așa, curat cum era. Și așa a rămas toată viața. Înrăurindu-ne și pe a noastră, a serie de sculptori ce am intrat în 1954 în clasa sa, în calea critiței. Noi, George Apostu, Ion Buzdugan, Vasile Cordus, Constantin Dimofte, Constantin Iosif, Victor Roman și eu, Silvia Radu, singura fată, rușinată de faptul că nu sunt și eu băiat. Cât de frumos ne-a condus ca un dirijor măiastru, reușind să ne armonizeze între noi mica noastră orchestră, să nu aibă niciodată răburnit de niciun fel să-și păstreze coerența gândului și a faptei. Ne-a păsat curați, departe de tot ce însemna închinare din afară. Pot zice că nu aveam nimic comun cu tot ce se întâmpla în afara atelierului, care a rămas 4 ani al nostru, al profesorului nostru. Nimic rău nu a pătruns între noi. Apoi, el, Ion Lucian Murnu, nu a mai avut voie să ne conducă, deși dorea aceasta. Noi reușim totuși să rămânem aceiași, cum ne-a clădit domnul profesor Ion Lucian Murnu, iubitori ai unicei arte a sculpturii, iubitori ai neamului nostru și ai patriei noastre. Îți mulțumim, domnule profesor, în numele tuturor, semnez eu singura rămasă aici pe pământ pentru un continuu. Silvia Radu. Cartea pe care
Șolea a tehnoredactat-o. Eu am strâns-o și am adunat materialul, l-am pus la dispoziția asociației, a dumneavoastră, a publicului. Domnul Șolea i-a scris o prefață foarte însuflețită și a insistat să apară în timpul expoziției acest prim volum, promite și unul despre pictura lui Ari Mornu, acest prim volum despre desenele lui Ari Mornu. Ea prezintă, într-adevăr, grafica de intimitate a lui Ari Mornu, prezintă o selecție din grafica, din ilustrația de carte și ilustrația de hebdomandare, deci de reviste, dar prezintă, aș putea spune, pentru prima și singura oară, schițele bancnotelor, schițe de timbre. Sunt serii de bancnote între 1930 și 1944-45 care au fost desenate de Ari Mornu. Ceea ce veți vedea în această publicație sunt bancnotele care au rămas ca schițe. Neobținând copyright-ul de la Banca Națională pentru bancnotele care au circulat în toți acești ani, nu le-am publicat pe ele ca atare, dar veți vedea cât de diverse au fost căutările, cât de fascinante au fost propunerile și mai ales ce maestrie de desen de grafician a dovedit Ari Mornu. Veți avea și schițele pentru seriile de timbre pe care tot în această perioadă le-a editat regia timbrelor și o ușoară, o mică privire asupra contemporanilor săi. Sunt 4-5 pagini de manuscris pe care le-am identificat în arhiva Mornu, pe care le-am descifrat și retranscris. Sunt amintirile lui din perioada müncheneză, legate de colegi și de figura pictorului Pan Ioanid, cel care era tatăl lui Costin Ioanid, bunul prieten al fiului său Ion Lucian Mornu. Ceea ce îi lega pe Costin Ioanid și pe Ion Lucian Mornu, ca și pe Ari Mornu, era o adâncă iubire pentru țara lor, pentru tot ceea ce este românesc. Ari și Ion Lucian Mornu au fost niște foarte buni români. Ei s-au... Pot să spun că Ari Mornu a primit indigenatul de-abia în 1940 și ceea ce îmi povestea și fiul lui și nora lui, doamna Maria Ana Mornu, era faptul că l-a primit ca pe o răsplată după ce primise și palmele academice ale Franței, după ce primise și Steaua României în grad de cavaler de la Carol al II-lea în 1932, abia la 8 ani după aceea a primit cetățenia română și a primit-o ca pe un titlu drag pe care l-a respectat întotdeauna ca pe o cucerire. Și au fost foarte buni români și Ion Lucian Mornu și Ari Mornu și veți vedea că și din propunerile seriilor de timbre și de bancnote reiese acest, sigur era vremea, erau anii 30, era această nouă mișcare națională pe care Carol al II-lea a susținut-o și care a creat noul chip al unor instituții fundamentale ale României. Vedeți, atunci când vă uitați la clădirea guvernului, vedeți o clădire Carol al II-lea. Când vă uitați la
Academia Militară sau la Ministerul Planificării, vedeți niște clădiri splendide de mare frumusețe arhitecturală, care sunt creații ale lui Carol al II-lea. El este acela care a promovat o noblețe a arhitecturii, fără îndoială, arhitecții vor spune că era arhitectura de tip mussolinian, a anilor 30-40 italiană, dar era o arhitectură nobilă, a proporțiilor elegante, pe de altă parte, a materialelor nobile, fațadele din piatră, a desenului foarte frumos. Ei, trecând de episodul Carol al II-lea, albumul se încheie cu un splendid portret al regelui Ferdinand. Este un portret ca o fotografie, un desen de o mare maestrie, executat cu mină de plumb pe hârtie neagră, probă de fapt, profundului atașament al lui Murnu pentru figurile omenești de mare frumusețe ale acestor personalități. De altfel, și pe regele Mihai îl portretizează în câteva serii de timbre care au fost editate, ca și pe Carol al II-lea, ca și pe Ferdinand. Deci toate lucrurile acestea reprezintă cartea Ari Murnu, mărturia unei epoci în desene, sperând noi că despre pictura lui, despre munții pe care i-a iubit și pe care i-a redat maestrie, ea aproape singurul pictor român dedicat munților, vom scoate un alt volum, dar pentru aceea va trebui să avem sprijinul colecționarilor, pentru că Ari Murnu a fost un pictor foarte apreciat de dumneavoastră. Le-au adus aici la Biblioteca Națională. Trebuie să mulțumesc în aceeași măsură și graficianului acestor două părți, Ianula Gheorghe, această tânără însuflețită și generoasă, care a făcut în mod grațios grafica celor două apariții editoriale, și tinerilor care ne-au ajutat la dispunerea expoziției, sperăm să fie și pe placul dumneavoastră. Vă mulțumesc, vă invit să vă bucurați de această carte, să o cumpărați, pentru că în ea este restituirea unui mare desenator și a unui om cu un haz fără pereche. Vă mulțumesc! Vizitați și expoziția, așa.